În acest video o să vă arăt cum încarci poză de buletin în accountul Oriflame. Mai întâi ne logăm. După logare mergem la info comandă. În partea stângă găsesc administrarea datelor personale și aici apăs selectează și selectez partea din fața buletinului, pun adăugați și selectez și partea din spate a buletinului și apăs salvează. Fișierul a fost încărcat. Atât.